faceți ce fac bine. Și în acest clip, primele mele provocări adevărate, care le-am notate aici pe foaie, o să le fac. Dar o provocare nu o să fac a lui Denisa. Îmi pare rău, Denis, sper să nu te superi. Știu că nu mă fac bine, dar ok. Dragoș, mușcă dintr-o lămâie, dintr-un... Dragoș, sper să nu te superi pe mine, eu n-am avut lămâie și am o portocală și o să mă uiți din portocală. Am una aici în casăron, să scriu. Nu e bun. E acum. Alex, portocală și pomeră. Portocală și pomeră. Adică, nu știu cum să... Asta era singura mea portocală. Că mi s-a terminat. Bineînțeles, am mâncat. Îmi plac portocalele. Le-am mâncat. Așa că, oh, ce bine că mi-au rămas. Bun. Mergi pentru provocarea asta, Alex. Pune cu parfum. Promiteți că provocarea asta o fac bine, promit. Pe de Dragoș, o linguriță de făină. Mersi, dragul meu coleg, Dragoș. Mulțumesc pentru această provocare. Aici am făină. Și o să o foarte puțin. O să-mi iau apa. Pahar cu apă. Iarăși am trebuie neapărat lingurița să fie plină? Nu știu. Doamne, miroase a ceva, nu știu. Provocarea pusă de mine să mănânc portocală cu sare. Știu cum e. Mai am provocare, atât a fost. Dar... My God! Oh my God! Oh, Dumnezeule! De ce tot mult brag? Seara nu-i bună pe nimic.
Să nu te jucați aceste provocări. Cam acesta vă spun care era provocările. Dați mai multe și dați-mi like, subscribe, comment și abonați-vă. Pa!